În septembrie 1683, Viena era înconjurată, iar Europa privea speriată spre zidurile ei tremurânde. Armata otomană părea de neoprit, iar în oraș se simțeau foamea, oboseala și disperarea. Atunci a coborât dinspre nord regele polon Ioan Sobieski cu cavaleria sa grea și decisivă. Pe 12 septembrie la Kahlenberg, alianța creștină a rupt echilibrul și a schimbat totul. În câteva ore asediul s-a prăbușit, iar otomanii au început retragerea în dezordine. Victoria lui Sobieski a oprit expansiunea otomană spre centrul Europei și a ridicat moralul continentului. Pentru țările române, ecoul a fost uriaș, fiindcă frontiera otomană a început să se clatine. Domnii de la București și Iași au înțeles că jocul diplomatic urma să devină mai dur. De atunci, Viena a devenit bastionul Habsburgilor, iar Europa de Est s-a reconfigurat treptat.